prezentatorii, cei doi pe camera din mijloc, iar Nadia și apoi Ianula pe camera astălaltă. 5 secunde, atenție la regizor! Doamnelor și domnilor, bună ziua! Bine v-am găsit! De 3 săptămâni, copiii de la cursul IMA for Kids au învățat multe lucruri importante din lumea televiziunii. Cum ar fi să comunice, fotografie, cum să formează un jurnal și multe alte lucruri interesante. Copiii sunt foarte bucuroși de ce au învățat și de asemenea sunt bucuroși că au întâlnit niște oameni minunați, precum Mihaela Călin, Adi Popa și Alexandru Agarici.